În ciuda faptului că a tot plâns, Maria se bucură intens de experiența mireasă. Nu știu alții, dar per total eu chiar mă bucur de experiența asta și chiar sunt recunoscătoare pentru tot. Chiar dacă am mai avut eu momente când decât ăștia care sunt singuri, nu-i așteaptă un copil acasă. Recunoscătoare. Și pentru tot, chiar și dacă am avut o grămadă de nașpa. Dar am avut și multe în care am râs și am fost fericită. Măi, să fim serios, și dacă eram acasă am fi avut zile în care am fi avut stărnașpa, pe bune, cum? Am trăit aici afară. Să înțelegi data viitoare că nu o să fii în aceeași situație ceea ce nu-ți doresc. Da, știu, te cred. Și eu am vrut. Și mai ales pentru fiecare moment în care... Doar că zic, eu n-am vrut poate să exteriorizez asta așa, știi? Dar mi-am dat seama că dacă nu o să o zic și să înțeleagă, adică asta e o chestie despre mine și o limită. Dacă e așa, măcar să știe, știi? Și am zis, am ceva să plâng despre chiar faptul că am zis, eu la începutul competiției mi-am format așa un grup cu fiecare care are un temperament diferit ca și prietenele mele, gen să mă simt și de asta și le-am selectat, pentru că eu am făcut chestia asta, știi? Adică că ea a ajuns, noi petreceam foarte mult timp împreună și a ajuns să-mi cunoască mimicile, știi?